Bună, eu sunt Miruna și bine ați venit la Human Habits. Astăzi vreau să vorbesc despre toate felurile în care m-a schimbat pandemia. Inițial, am vrut să vorbesc despre toate felurile în care ne-a schimbat pandemia pe noi toți până acum și cel mai probabil clipul ăsta s-ar fi numit Cum ne-a schimbat pandemia până acum. Dar apoi am stat și m-am gândit puțin la scopul acestui clip și la ce vreau să obțin. Și am realizat că situația generală e destul de clară pentru toată lumea. Cred că toți am avut momente în care am fost panicați, nivelul de anxietate a crescut și clar ne-am confruntat cu multe necunoscute. Și evident că pot să vorbesc despre chestiile astea și să le dezvolt, doar că în final ele tot generalități rămân. Și de asta am decis să vorbesc foarte concret despre experiența mea personală. Și mă gândesc că poate în felul ăsta vă dau și vouă curaj să vorbiți despre lucrurile prin care ați trecut în perioada asta, indiferent dacă sunt bune sau rele. Cred că schimbul ăsta de impresii e important pentru că poate reușim să normalizăm lucrurile neplăcute cu care ne-am confruntat în perioada asta. Chiar dacă toți eram stresați cu mult timp înainte să înceapă pandemia, cred că nimeni nu s-a gândit că în scurt timp o să ajungem să experimentăm un asemenea nivel de stres colectiv. Și în plus, a venit și senzația asta că parcă nu te mai relaxezi total niciodată. Bun, în momentul în care a început pandemia, eu aveam deja o experiență traumatică în spate pe care nu abordasem în niciun fel. Adică am avut un accident de mașină destul de nasol. Eu am fost pasager, nu șofer, dar fix în perioada aia făceam școala de șoferi. Contextul în care s-a întâmplat toată treaba asta a fost și el nasol pentru că mergeam spre înmormântarea cuiva din familie, unde evident că n-am mai ajuns. Ideea e că, pe moment, mi s-a părut că am încasat foarte bine toată situația asta, pentru că am gestionat lucrurile rațional și n-am avut nicio ieșire emoțională. După toată treaba asta, mi-am reluat imediat orele de condus, am mers la muncă și practic mi-am trăit viața perfect normal. Deci, concluzia mea a fost că tot evenimentul ăsta nu m-a afectat atât de tare. Și după jumătate de an de la treaba asta a început pandemia, care pentru mine aparent a fost un mare trigger. Pentru că în mintea mea am tradus-o ca pe un mare semn, ca pe o validare a lucrurilor negative pe care eu deja le aveam de dinainte și pe care încercam cât de tare puteam să le ignor. Practic, în mintea mea, pandemia a venit și mi-a confirmat că grijile și fricile pe care le-am sunt reale și fondate. Sincer, mi-a fost foarte greu să înțeleg ce mi se întâmplă, să accept că mi se întâmplă și apoi să accept că am nevoie de ajutor și în ultima fază să pot să vorbesc despre asta. Pe lângă toate gândurile negative pe care le aveam, simțeam și o vină foarte mare. M-am simțit vinovată că n-am mai ajuns unde trebuia să ajung în ziua cu accidentul. M-am simțit vinovată pentru faptul că am rămas cu o traumă, că mi-am permis să rămân cu o traumă pentru că n-am fost destul de puternică. Apoi m-am simțit vinovată că în toată situația asta cu pandemia, eu îmi permit să mă simt rău în timp ce alți oameni cu siguranță trăiesc lucruri și mai urâte și nu-i vezi să se plângă. Și am tras niște luni de zile de situația asta pe care am încercat să o maschez cât am putut și să o țin sub control. Sunt foarte mulți oameni care suferă în lume. Ăsta e un fapt. Dar acest fapt nu anulează suferința mea. Nu înseamnă că suferința mea nu e validă. Adică, ce vreau să zic e că oricât de empatic ai fi, ai și tu dreptul să te simți rău. Se întâmplă la toată lumea. Nu la toți la fel, dar se întâmplă la toată lumea. Și apoi am decis că am nevoie de ajutor. După care m-am simțit vinovată că am nevoie de ajutor. Toată treaba asta care mi s-a întâmplat mie se numește stres post-traumatic. Chestie despre care eu mai auzisem, dar sincer nu știam exact ce presupune și că poate să se întâmple la jumătate de an după un eveniment traumatic sau chiar la un an. Și toate lucrurile astea le-am aflat de la terapeutul meu. Am avut și atacuri de panică și destule momente în care m-am gândit serios că nimic nu contează și că tot ce facem în viața asta e inutil. Și presupun că nu sunt singura care a gândit lucrurile astea la un moment dat. Totuși, cred că e și o parte foarte bună în gândurile astea. Pentru că abia în momentul în care m-a lovit efectiv conștientizarea faptului că nimic nu contează, abia atunci mi-am dorit cu adevărat să conteze. Atunci mi-am dat seama că vreau să fac lucruri care contează pentru mine și că viața mea trebuie să conteze pentru mine și să aibă sens pentru mine. Și în sfârșit am înțeles că, indiferent de cât de rele ar putea să fie părerile celor din jur, nimic nu e mai rău decât să nu-ți dai voie să fii tu.
Pentru că în final nu trăiești pentru nimeni și nimeni nu e responsabil pentru viața ta și pentru fericirea ta. Așa că merită să-ți dai voie să fii așa cum vrei să fii. Și cum știm deja, perioadele grele chiar te ajută să crești. Așa că nu pot să trec cu vederea lucrurile foarte bune care mi s-au întâmplat în perioada asta. Am fost mai apropiată de familie. Chiar dacă nu ne-am văzut față în față atât de des, am vorbit mult mai des prin apeluri video decât o făceam înainte. Și am simțit că am fost cumva mai conectați toți și că am fost mai recunoscători de fapt că ne avem unii pe ceilalți. Un alt lucru foarte bun care mi s-a întâmplat a fost că m-am căsătorit. În ciuda pandemiei, pentru că amândoi am considerat că bucuria asta e o prioritate. Și chiar dacă a fost o chestie foarte restrânsă, a fost foarte mișto. Apoi am făcut canalul ăsta și toată treaba care se întâmplă aici mă bucură enorm. Sincer, eu mi-am dorit de foarte mult timp să-mi fac un canal de YouTube, doar că eram sigură că nu o să se întâmple niciodată chestia asta. Pentru că mi-era prea frică de părerile oamenilor. Totuși, am lăsat gândurile parazitare în spate și mă super bucur de decizia asta. Pentru că îmi place foarte tare treaba asta și deja am început să cunosc câțiva oameni foarte mișto prin intermediul acestui canal. Și evident că sunt mega recunoscătoare că fac un lucru care îmi place așa de mult și care văd că le place și altora. Tot pandemia asta m-a ajutat să-mi regândesc prioritățile și să îmi dau seama cine sunt cu adevărat și ce-mi doresc să fac. Și în tot haosul ăsta îmi dau seama că am lângă mine un om de care îmi place super mult și pe care chiar îl iubesc. O familie care îmi sprijină orice inițiativă, o ocupație care îmi place super mult și mi-aduce mulțumire și, de fapt, dacă mă gândesc mai bine, cea mai dubioasă perioadă a vieții mele s-ar putea să fie și cea mai frumoasă perioadă a vieții mele. Astea au fost chestiile pe care am vrut să le vorbesc cu voi astăzi și aștept părerile și experiențele voastre în comentarii. Cam asta a fost. Dacă v-a plăcut acest clip, puteți să-mi dați un like, un share, un subscribe și ne vedem data viitoare. Ciao! Inițial am vrut să vorbesc despre felurile. Deja am greșit. My producer. Nici și tu. 5 cuvinte. Și am băgat 17. Sunt obișnuit cu asta. Bun. În momentul în care a început pandemia, de ce îmi vine să râd că urmează să zic o chestie foarte nașpa? Și cu asta sunt obișnuit. Este un sistem de apărare. Și de fapt, pentru faptul că pentru că mi-era prea frică de... Astea au fost chestiile pe care am vrut să le vorbesc cu voi astăzi și aștept... Ce aștept? Să vină cineva să-mi spună. Astea au fost chestiile pe care... Și acum să-mi fac rutina de final de majoretă. N-a fost bine? Am fost cam forțat un pic așa. To the loo!